trebuie să dau filmul înapoi. Mult. Am început să cochetez cu meseria de a fi pe lângă muzica ce-mi plăcea, ca și roadie. Montezi scena, duci mixerul, pui boxele, băieții știu ce e. Și tot așa o vreme, până când a început să-mi placă să fac probele de sunet. Să pun tot felul de muzică strânsă pe casete, ca să o aud eu, mii de vați. Sunt traducător autorizat pe limba engleză de Ministerul Justiției. Asta am făcut cea mai mare perioada mea profesională. Ce mi-ar plăcea să fac ar fi să renunț la acest job care, de fapt, aceste joburi care m-au închis total. Asta cu discurile. A venit anul 1990, o ocazie, omul potrivit, la locul potrivit. Practic, vârsta mea, asta psihică, e 24 de ani cât au trecut de atunci. Dă-i cu radio, pasiune pentru muzică. Vine Revelionul din 1990 la Casa Scriitorilor și se montează primul emițător FM în București în noaptea aia, acolo la Casa Scriitorilor, casa, nu știu cum îi zice, pe Calea Victoriei. S-a montat FM-ul, s-a pus frecvența și eu am pus primul disc în FM, practic, în FM-ul românesc, probe de sunet. Toată viața mea am fost înconjurată de muzică. Îmi doresc să am acel sentiment al muzicii să fie permanent, să mă însoțească oriunde, nu doar acasă în spațiul meu privat. Ca să devin DJ, consider că trebuie să depui foarte mult efort, trebuie să ai un background muzical foarte bine pus la punct și foarte multă determinare. Da, dacă nu ești în primele 10 minute, cu greu o să fii după aia. Să-i dăm o oră cuiva care vrea să fie DJ într-o oră, ar trebui să știe dacă poate sau nu. Orice om. Orice om dintre noi astăzi, cu tehnologia actuală, poate să fie DJ. Sunt mai mult decât gata să încep acest drum. Singurul sentiment pe care l-am avut de la începutul proiectului au fost emoțiile. Emoții pentru ce va urma. Bună, Anca, eu sunt Lucian. Anca, îmi pare bine. Să te cunosc. Ăștia ne-au chemat aici să... Să învățăm muzică. Nu. Nu. Total greșit. Nu avem cum să învățăm muzică aici sub nicio formă. Să învățăm ce să facem cu muzica făcută de alții. Există mai multe feluri de DJ. Cei mai împliniți în carieră care 8 ore pun numai muzica lor și alții care pun muzica altora. Tu de care vrei să fii? Că plecăm acasă și facem muzică, da. Și după aia muzica mea. Să o luăm scăpăm repede dacă vrei varianta a doua, așa, trebuie să plecăm să facem muzică. Deci stăm să ne jucăm cu muzica făcută de alții. Ție ce muzică îți place non-stop? Asculți pe repeat ca un tâmpit? DJ-ul meu preferat? Muzică. Cel mai important atu al unui DJ oricând este colecția lui de muzică. Dacă ai numai disco, te duci la discotecă. Dacă ai numai house... Muzica electronică. Stai acasă. Adică techno mai mult. Știi 2 cuvinte de techno? Păi să începem. Uite, avem din ghinion raftul de techno alături. Pot să aleg eu ce vreau? Te rog frumos. Bun. Așa începem. Mie îmi place techno, mie techno să-mi dați. Dacă nu-mi dați techno, plec acasă. Ăsta cred că a fost de la acasă. Brand New. Se scoate, pune mâna pe vinil, așa, nu după ce a ieșit din bucătărie sau așa. Acest aparat intră în acest aparat. De ce? Păi să-mi spui tu. Intră în acest aparat ca să se amplifice și putem să-l auzim în boxe. Și atunci trebuie să înveți și ce face aparatul ăsta și ce face aparatul ăsta deodată.
Deci îți trebuie cel puțin 2 canale, una pentru stânga și una pentru dreapta. Okay. Acum, dintr-un ghinion extraordinar, eu le-am pus invers. Urmează să-ți dai seama cum. Cu căștile. Unde sunt căștile? Înainte să distrugi boxele, înainte să nebunești vecinii, înainte să orice, asculți în căști. Ca să asculți în căști, trebuie să pui acul pe disc. Acul este cea mai sensibilă chestie din tot. El arată fioros, au 7 tone. Pe una când de la mic, dacă l-ai stricat, costă 100 de euro și poți să mai pui muzică după aia. Spune-mi care e canalul tău uitându-te la mixer. Ăsta. Ok, bine. Dezactivează-l pe celălalt. Pe celălalt? Da. Nu știu. Păi, sunt 2 aprinse. Ăsta merge, ăsta nu. Dezactivează-l. Uite. Așa. Acum ți se pare că ai dansat pe techno ăsta? Îi lipsește ceva? Ce nu e în regulă? Mi se aude mai într-o cască. Lasă asta, da, zic. Piesa îți place? Și... Distracția e una, ascultatul de muzică și vibratul pe diferite alte frecvențe mai joase, mai nu știu cum, e cu totul altceva. Ești deschis către nou, te duci la un party mai neconvențional. Te simți mai low, te duci la house. De ce se aude numai într-o casă? Păi de ce? Tu n-ai nevoie decât de o singură ureche când mixezi. Aha. Acum nu asculti muzică, mixezi. Așa. Și de obicei merge o singură cască pentru că tu asculti cu o ureche afară și cu o ureche la celălalt aparat, dacă vrei să mixezi. Ce facem? Ascultăm discul ăsta până la capăt sau începem deja să mixăm? În 2 minute terminăm tot ce aveam de făcut. Păi nu, începem să mai mixăm, alegem un disc la întâmplare, să sperăm că este cel câștigător. Nu mă auziți? Și îl pornim pe celălalt. Acum pune acul pe disc. Așa. Așa. Da, ascultă în căști. Ascultă în căști. Păi nu se aude. E canalul ăsta, nu? Ar trebui să se audă. Da. Acum avem 2 tigăi. De-astea, cum le ziceam, dry cooker. Și astea? Astea sunt, ăsta e volumul general. Așa. De la asta dai boxele mai tare sau mai încet. Astea și le pune sunetistul. Cele mai importante care te ajută sunt astea, care sunt frecvențele. Și cum schimb frecvențele? Păi, nu, zic în funcție de ce? În funcție de mix. Aha. Niciodată nu se pun 2 bași peste 2 bași. Adică o piesă pe care o mixezi, care vine de desubt, nu trebuie să aibă bași și sus. Asta e una dintre reguli. Adică ceva ce vine de desubt te referi la modul care are tonalitatea joasă? Da, deci trebuie să-i tai frecvența de joasă. Aha, ok. Deci astea 2 sunt în corelație, cum ar veni. Da, fiecare canal e de fapt la fel și sunt multiplicate. Așa. Fiecare canal e la fel. Bași, medii, înalte, gain și volum. Cam asta ar fi. Decibel. Trebuie să stai să asculți și cu casca, și cu mâna, și cu mâna. Pui mâna pe ele, să le întorci, să le chinui. Nu-ți iese bine din prima. Că vecinii sunt cu urechea pe tine, o lună până iese piesa sau ceva, vomită toată lumea. Bun, asta am lămurit-o. Îți place muzica techno. Muzica techno duce exact la stilul ăsta de mixaj continuu. Respectiv trebuie să treci frumos de la o piesă la alta, fără ca să deranjezi dansatorii. Muzica techno, în principiu, este pentru oameni care au băut foarte multă bere și au mâncat foarte mulți mici și simt nevoia să danseze pe un ritm precis,
care să sune bine și să nu se piardă, să se încalece, să te zăpăcească de cap și așa mai departe. Cum îți place și ție când te duci, la unde te duci? Dar nu o ascult neapărat pentru haos și pentru dans. O ascult că pur și simplu asta îmi place mie. Da, așa, la un Nu party neapărat. reușit, care e ultimul party reușit la care ai fost și ți-a plăcut și ai zis, mamă, vreau să mă fac de La ca... Taylor Vas. Dar ce mi-a plăcut mie foarte mult a fost Sven Vad. Că și îmi place în continuare. Și nu e întotdeauna, adică nu mi se pare că e întotdeauna pe haos. Nu știu. Pe haos, da, pe haos nu. E diferență de o căciulă la... Ce vrei să faci ca și DJ? Vrei să stai într-un studio ca DJ Marius Moga și să Nu, dar ăla nu faci... e DJ. Ba da, e cel mai bun DJ în momentul ăsta. Sau vrei să faci lumea să țopăie, nefiind toți neapărat prietenii tăi, și o parte din dușmani. Dar nu vreau neapărat să-i fac să țopăie, vreau să înțeleagă muzica și să o simtă, nu neapărat să țopăie, că așa dacă țopăie nu văd niciun rezultat. Adică dacă ei nu înțeleg ce ascultă... Înțeleg ce ascultă și de-aia țopăie. Ori ești crowd pleaser, ori ești experimental și faci ce vrei tu și ce vrei tu place câtorva, iar restul se strâng să vadă, bă, da, de ce le place ăsta. Și nu sunt așa mulți ca ceilalți care ies într-o noapte să se distreze. Înainte să ieșim să vorbim cu oamenii, noi de acasă trebuie să știm niște pași ca să putem să vedem dacă oamenii ăia înțeleg ce vrem noi să spunem prin muzica făcută de alții, ceea ce n-ar trebui să fie așa de pretențios. Asta consider eu că e în final important. pui muzică făcută de alții, da? După care vrei să treci de la o piesă la alta sau nu. Muzica electronică nu este neapărat o muzică de club și de sărit în sus și de stat cu mâinile în aer, ca să zic așa. Numai prin simplul fapt că, și pot să dau un exemplu de o piesă a lui Jay Hayes, care se cheamă I'll Wait For You, și mesajul pe care îl transmite acea piesă este despre sărăcie și de asta consider că muzica electronică nu e numai doar un beat și atât. Trebuie să faci minim trecerea drăguță de la o piesă la alta și ca stil, și ca trecere, și ca flow al petrecerii. Ok, și cum se realizează o trecere lină, să zic așa? Păi, folosești vitezele. Te uitai la ce sunt astea. Așa. Merge o piesă, că de-aia sunt așa de lungi, dai drumul de la început, ea merge și tu acum o ai pe asta în căști și de aici de la viteză în căști tu auzi peste asta, dar aproape perfect. Nu se aude nimic în căști. Păi, dai drumul și tu mai dai așa. O pui de la început. Poți să te ajuți de asta înainte și de asta înapoi, de marginile astea. Aici, bine, de asta poți să te ajuți să dai piesa de la cap. Asta nu e o chestie cu care să-i scrii înainte don't do this at home. Asta chiar trebuie să o faci acasă și în primul rând trebuie să-ți întrebi familia și vecinii. Nu am familie. Nu am familie, nu am vecini. Sunt singură pe lume. Ok, nu. Deci ai toate datele, n-am familie. Deci nu deranjezi pe nimeni, nu? Părinții tăi sunt... Nu. Acasă la tine faci ce vrei tu. Da. Cel puțin la fel de tare ca aici poți să asculti muzică. Da. Nu poți să stai în căști și închisă și sub pătură cu lanterna. Niște lucruri, uite cât de mari sunt. Cât de mari erau, Doamne iartă-mă că am scăpat. Ele sunt deja potrivite. E jos. Iei discul. Așa. Nu poți să-l pui aici. Nu, niciodată. Nu poți să-l pui nici aici. Trebuie să-i găsești un loc. Pune discul. Pune acul. Canalul tău e ăsta. Apeși preascultarea, se numește. Și dai drumul acum. Și îl potrivești cu mânuța ori așa,
ore așa, că de-aia sunt făcute pick-up-urile astea, să tragi de ele în toate direcțiile, până când ți se pare că sună peste ce auzi afară. De aceea trebuie să asculti cu o singură ureche, așa, să alegi urechea preferată. Și fii atentă. Uite, așa se aude, vezi, cu bas. Așa se aude fără bas. Simți diferența? Da. Asta e marea muncă. Până când se termină piesa asta, tu să o potrivești aia peste asta. E altfel ca la școala de șoferi. Ea deja e la volan și mașina merge, adică... Tema e să ții două discuri care îți plac. Așa. Și să le pui unul peste altul. Și să îmi spui care e regula de bază pe care am tot subliniat-o astăzi, începând cu asta. Și ți-o și arăt. Niciodată nu se pune bas peste bas. Bas peste bas, da. Asta o să-ți dai singură seama, dar în timp. Și așa mai bine spun eu de la început, ca să ocolești cel mai greu punct al chinuirii boxelor și oamenilor din fața lor. Ea poate să sune și așa piesa. În trecut la cu totul alt nivel. Da. Emoții, multe emoții de fapt. Sentimentul ăla de greutate când nu știi cu ce ai de-a face și puțin timorată să stau să ascult pe cineva cu atât de multă experiență. Chiar cred că pot să fac și de-abia aștept să mă și apuc, să exersez. The blood. These young girls think they can screw. I'm laughing at them. I get it back and rack them. I use a whole pack of Magnum. My niggas get knocked for having on the vest blasting. Coke type shit, your crew do time for trespassing. Yo, CD, niggas might feel it filthy. The video better look like Hype Williams filmed it. I hit the internet to find out where to get attacked. I hit the internet to find out where to get attacked. And a pack of dip cigarettes to tell me what it's in the check. I hit the internet to find out where to get attacked. And a pack of dip cigarettes to tell me what it's in the check. Bitch, this shit is dripping sweat off my silhouette. Screaming, you get it wet, and I ain't even hit it yet. I'm failing all my piss tests. Smoking with these hoes with them big presses. So don't be ashamed.